Bună dimineața, nu mă mai împut după cameră. Hai să vedem care este situația. Bună dimineața. Bună. Ia să vedem cum arată focul aici. E ce trebuie. Bun, deci Cristi a luat înainte cu niște mic dejun așa încropit. Ana a început omleta, dar ne ocupăm noi imediat. Deși ne-am trezit la eu la 11 ceva, arăt așa în continuare. Ne simțim mult mai bine și mai relaxați. Dar vă arăt după aia, după ce mâncăm, că trebuie să mâncăm după a doua sau a treia cafea. Hai, ce facem? Ce facem? Spargem ouăle tradițional așa frumos. Ce am învățat să facem? Zi, povestește-ne. Ce trecea prin capul tău când tușeam eu sus acolo? Tușește băiatul ăsta de pe la 5 de minute. Și eu îmi trăgeam plapa în față așa de la... Aoleu, că nu e ușa aici. Deja e târziu, iar povestitul e târziu. Am stat în mașină atâta timp, în mocăniță acolo, la doala nostru. Am stat la live, am stat unul lângă altul. E târziu. Târziu să-ți mai tragi. Ai bătut un virus bani la doar jurnul. Îmbrățișează situația și să rășeau mai departe. Eu facem pe rând, nu? Câte o puiem? Păi de ce să facem? Pentru că e asta mică, nu? Am avut noi o încercare de a prinde niște foc aici. Dar o să ne bazăm pe secolul 21. Zi, povestește. Mi-am tăiat și niște șuncări, niște cașcaval, niște pâine pe grăpuțe la grill acolo. Și am vrut să vreau și eu un pic de roșie și un pic de ceapă, ca să fie așa tradițional dimineața. Forță, așa e, nu, boss? Roșiile și ceapa sunt pentru omlet. Mi se pare foarte corect. M-a adus să mă cunosc. Bă, boss, te master chef la omletă. Facem frumos ca acasă, da? Da. Să ne simțim ca rapidiștii peste tot acasă. Să construim noi casa, o să-mi fac blatul aici sus, așa, să pot să stau și o să tai frumos. Toate sunt așa de trebuie să stau, așa. De-aia nu faci mie să spălă voastră, că trebuie să stau, uite, așa, 20 de minute. Băi, da, măi, pe vremuri oamenii erau mai puțin înalți. Și acum, băi, e înciubări, facem să spală pe picioare, ca în leac, ca în ligian. Acum punem un pic de unt, un pic e. Dumnezeu, asta pare mai mare, nu? Da. Dacă am rămas singur cu omleta și cu filmarea și cu tot. Am văzut un tot, dar să pun chestiile astea. Ok, și mai luăm, ce mai luăm? Doi aiute, pui tandoori. E șunca aici, punem tot aici. Să se prăjească puțin unde cu roșiile astea. Lipește. Nu se lipește așa rău, dar nu vedem aici. Cum miroase? Eu știu! Doamne, cum miroase! Deci trebuie să vă apropiați cu ecranul, cu nasul de ecran, așa? Sigur, sigur ceva. Și nu mi-a luat nimic, porumb, ciuperci, nu mi-a luat, nu? Nu, n-am mai luat. Da, prea lipește asta, e ok. Vezi că nu vreau papară, da? O să primești dacă nu-mi filmez cum trebuie. Papară să-l ție. Primești? Sub chestia asta tradițională este o hotă modernă. Mă, ce obicei ai găsit acolo? Mi-a schimbat animalul. Tot negru văd. Tot negru. Black is my happy color. Doamne ce, și ochii are pisica asta. Da, și uite ce drăguță e. Și Ralu s-au dat jos din mașină. Gata, nu te mai asupăți, să știi. Cristi și Ralu s-au dat jos din mașină să vadă satul. Noi o să-l vedem ca orășenii din mașină. Foarte drăguțe casele. Și parcă mult mai tradiționale, așa. Ia, Cristi s-a băgat vedem la o casă aici. Începem să facem rost de niște slăină. Da, păi stai un pic, că nu-i cu ele, că asta pare părăsită. Mă, dar trișez că e părăsită asta. Ce faci? Bine sunătă? Se pare că e un câine foarte mare aici, să vedem. Prinde în direct. Cum, îi mușcă? Da. Ia să vedem care e cățelul. Oi, păi, ce și legat. E legat cățelul, da. Dar nu e mare, ăsta e mare. E un... ăsta, lup, bătrân. Câine lup, bătrân. Copiii ăștia scăliți. Eu am găsit geam un pic și mie. Uite ce gard frumos, uite ce mușchi pe casă. Și aici uite ce gard frumos plătit. Dar aici în Vreb, foarte multe porți de astea tradiționale așa.
Foarte tare. Uite ce brad împodobit. Ca cu 30 de ani. Stilul clasic românesc al anilor 90. Așa împodobeam și noi acasă. Ce mișto e apa asta aici. Da. Și casa asta e foarte mișto. E foarte tradițional, așa. Da. Nu sunt tradițional. Breb and butter. Breb and butter. Da. Caterina. Foarte interesant, casa lui Pișto. Foarte interesant arată asta. Am dat de niște cazuri foarte mișto aici. Niște căsuri de-astea tradiționale. Da. Și multe, multe, în Breba aici sunt multe cazări de-astea tradiționale. Nu am găsit pe Booking foarte multe când am căutat. Asta nouă, vezi? Vezi ce e, Caterinca? E? Doamne, ce drăguț e! Te văd, da. Și-a zidit-a mai căței. Uite, dă din codiță. Doamne, cât a cățelul! Vrei să din codiță? Da, da. Și ăla acolo, uite. Nu se vede. Birtu, aici. Nu la Birtu? Pilonul societății românești. Turnut aici. Se vede doctorii, politicienii. Mhm. Uite ce... Fălatic asta. Absolut. Metru, metru, căsuță, pensiune, casa bunicilor, casa tradițională, chirie în camere, căsuță, căsuță, babou, mărămureș, campsite and hostel, scrie aici, nebun la cap. Eu nu cred că am văzut casă de om, de locuit. Da, nu știu că am văzut vreo casă fără să fie ceva și cazare. Erau câteva case și totuși ce mi se pare incredibil că încă se construiește. Se pare că nu am găsit niște drumuri suficient de nasoale încât Q7-le să nu se descurce. Am făcut în lung și în lat satul Breb, este absolut minunat, deci este senzațional. E cel mai turistic sat pe care l-am văzut vreodată, da, și este exact. Foarte pregătit pentru turiști. Foarte multe căsuțe, foarte multe pensiuni, foarte multe cazări și toate foarte mișto. Că vara ar fi foarte mișto de venit aici. Da, vara sau iarna. Este super tradițional. E foarte tare, e mai frumos decât orice am văzut pe aici. Da, pe cât de mișto ar fi cazarea unde stăm noi, este cam... Cred că singura din Ocnașul Gataga. Aici sunt multe, multe, multe. N-am spus treaba asta până acum că am fost șocat. Acum câteva zile, în încercarea de a face ciuborul ăsta să funcționeze, înainte să ne băgăm prima oară, am pus mâna așa, exact așa, aici. Dar toată mâna, așa, și cu deșul s-a mic și cu asta. Și am făcut treaba asta. Aici a fost rău, adică am simțit cum mi s-a lipit pielea pe burlanul ăla. Da, a fost rău. Și acum e bine. Bine că n-am rupt-o, deci am pus-o... Am lipit-o aici frumos. Ai reciclat pielea. Am reciclat pielea, da. M-am dat cu propolis, dar e nasol. Nasol rău. A few moments later. În seara asta o să mergem și o să încercăm să ne dăm pe pârtie cu fundul, cu plasa, cu ceva. Vedem cu ce. Dar înainte trebuie să mergem să mâncăm ceva. Ia uite mă, omul de țară, mă. Omul de țară, cum adună el lemn să facă cald. Mi-au foame de nu mai pot. Am mâncat. Hai să mergem. Omletă. Extraordinară dimineață. Mergem să mâncăm acum. Nu știu ce găsim deschis. Hai, hai continuă pe aia. Și am ajuns în Cafnic. Dacă mă calcă mașina. Am ajuns la pârtile Icoana. De aici este muzică, sper să nu ne luăm copyright pe treaba asta. Da, deci am întrebat și noi dacă este ceva de mâncare și ni s-a spus că este cam închis la ora 6. Unde am fost noi de... În Grecia, nu? Ne-am plimbat cu trotinetele. Da. El este un exemplu perfect. O să încerc să vă dau vlogul, să vă pun aici, să vă uitați la el. Am fost la o cafenea care oricum era goală, mai erau doi oameni în afară de noi. Și am întrebat, hello, hello, ceva de mâncare? Și a zis, nu, ai doar de băut. Dar, dacă vreți, vă pot face niște toast. Stai că o să iau în freză. Te țin eu. Asta a fost ideea. Vă pot face niște toast. Și am zis, ok, dați-ne niște toast. Și a dat niște pâinică, prăjite cu chipsuri, cu asta, așa că să nu murim de foame. N-a fost la modul. Ce mai vrei toate la ora 6? Da, mă, las, asta e. Trebuie să te trezești dimineață, nu acum. Să folosești pârtia, nu se plătește? E cam închis.
Și de-aia nu. Dar în schimb, la schi, este o grămadă de lume, bă. Acolo tunurile de zăpadă artificială merg la viteză maximă. De asta nu și pantaloni de schi, dar nu ne-am luat, că nu am crezut că mă duc la schi. Da, partea interesantă este că am văzut în mașină, aici în zona asta sunt minus 3 grade, ne-am plecat noi erau vreo 2 și aici sunt minus 3, deci înseamnă că... Ați luat chiartași! Da, dar e rece. E rece? Da, merge. Îl încălzim pe... îl frecăm de zăpadă. Hai și noi! A, mai este unul cu nucă de cocos. Chiartași mai aveți? Da, simți nouă pe ăla cu cocos. Mulțumim, cocos. 2. Băgăm un chiortoș până una alta, până găsim ceva de mâncare. Sau dacă se întâmplă ca aseară și nu găsim, măcar să avem un backup. Și un chiortoș oricum, bineveniți întotdeauna. Și am ajuns la cealaltă pârtie din Cavnic. Pare că e un restaurant, pare că e deschis, dar mergem să vedem. Cățel drăguț! Malins, ai văzut? Salutare! Ai zahăr pe mână, de-aia te-a lins. Nu, malins pe pantalon! Ah. Că n-am scos. Zine, Cristi. Doar dacă suntem cazați aici. Ce v-am zis? Da. Banii nu știu-ți buni? Nu, dar așa-ți cazat, așa-ți regulă. 5 lei pentru intrare, 5 lei pentru intrare. 5 lei pentru intrare. Da. Dumneavoastră vă dăm? Da. Se voi deschid. Poartă. Înțeles. Cum vrei să nu fiu hater? Cum există hotel la care să... Unde în lumea asta există hotel la care să nu poți să mănânci? Lasă-mi, mi-a plăcut aia nuvântă de mâncare, dar sunt așa 5 lei de parcare. Da. A stat un minut. Am intrat și când mi-a cerut și bani. Deci am stat, cred că 30 de secunde. Eu nici n-am ieșit bine din mașină, că am stat să mai filmez un pic. Nici n-am ieșit bine din mașină. Trebuie să dăm 5 lei. Înțeleg. Dacă luam tichet, știi, trebuia să plătim la un aparat și putea zic, domnule, e așa e aparatul. Dacă ai intrat, trebuie să plătești aia. Deci în toate mall-urile din lumea asta, ai măcar o oră gratis. Sau măcar ai un sfert de oră. Da, așa, i-am dat lui ăsta și zic, păi nu, tichetul nu vă trebuie? Nu, ăla e bun doar la intrare. Bine, bun doar la intrare, bine. Mă merem să mâncăm restul de chiurtoș. Stai că ți-o ridică cu mâna să vezi tu. Drum bun să fie, sănătate, nu e toate cele bune. Să-ți iei o treime de chiurtoș de bani. Uite ce pula e. Că-i frig și... Asta ar fi a câta, a treia încercare? Trazați, poftiți, poftiți. Am înțeles. Nu, e plin. Sună bine aici. Cu brazi împodobiți. Lumea mănâncă. Am găsit. Am găsit. Acum să vedem cum sunt prețurile, cum e mâncarea. Dar stăteam în parcare acolo și eram așa renumeriți, o fi deschis, nu o fi deschis. Și au chemat, a venit afară. Cine l-a găsit? Bună ziua, bună ziua, haideți aici, că e ok. Cine l-a găsit? Sunt foarte Caterin, că ca și context, Ana a sunat înainte să venim aici, că erau vreo 10 km. Și... pentru că multe restaurante nu sunt updatate și pe Maps, ca să vezi dacă se deschis sau nu. Și acum n-a răspuns. Și a zis, hai, venim încoace, vedem noi. Și acum am sunat telefonul și femeia de aici, de la Han, era afară și ala era și la masă și s-a rămânat. Da, am sunat să văd dacă e deschis, dar te-am luat masă. Dacă aștept să-ți răspund eu... Da, înțeles. Am și eu venim mâncarea. Clasic așa, fier de pui și cu cartofi prăjiți, dar stai. Din dietă. Știu de ce? Ceafă. Ceafă cu murături. Murături. Și eu mi-am luat și muștei. Cine vrea muștei, luați. L-am luat așa să fie la toată lumea, luați ca să fie... să... luăm toți patru. Mamă, cum a curs. Evită, nu? Evită, da. Ca să vedeți că m-am apucat de mâncat înainte de a filma. M-am îndoiodată ca să... ca să nu se mai audă nimic nici la unul nici la altul. Da, asta e jumătate porție și asta e jumătate porție. Și Cristi a dat botul, gata. Cât am mâncat, suntem plini și de data asta mi-am luat puțin ca să nu mai fiu mega plin, dar toți sunt plini. Mâncați-a sufletă, tot ce notă de plată mi-a dat, că atâta e chiria pe la Petroșani și 75 de euro. A mâncat Cristi doar pe vită, a dat 60 de lei. Dar a fost bună, zine, dacă... Nu, dar lasă-l. Lăsați, hai să mă ceva.